Batem, batem. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Whoa. Hai, salut băi frățiori și surorile mele și bine v-am regăsit la un nou minunat vlog. Eu sunt Sebi Crișan și, fraților, astăzi m-am trezit și mi-am zis gata, bă, astăzi mă bag cu un campion de box. Dar înainte să iau acest clip, dacă ești nou, nu uita să te abonezi. Dacă nu ești nou, nu uita să dai acolo un pumn butonașului de like. Să strângem cât mai multe like-uri, fraților, bineînțeles, să apăsați acolo pe clopoțel. Să fiți notificați de fiecare dată când postez. Un follow pe Instagram și haideți aici să vă dau busicul nostru, cel de toate zilele. Astăzi, fraților, o să mergem la o sală de box aici din Arad, de unde am mai fost eu. Băi, eu nu știu dacă știți, dar eu am făcut box acum 3 ani, ceva de genul. Am făcut și eu câteva luni aici în Arad. Am zis că fac o pauză și am rămas în pauză de tot. Dar astăzi, fraților, o să ne reîntoarcem la bunul nostru antrenor Ruben Stoia. Pentru cei care sunteți din Arad, mă gândesc că-l cunoașteți. Și am vorbit deja cu el, ne așteaptă la ora 7 seara să mergem la el la sală, să ne împartem acolo cu el, să vedem. Normal că o să câștig eu. Este ora 5, mai trebuie să stăm 2 ore. Chiar îți vreau să văd cum o să decurgă lucrurile. Îmi place de Ruben că este foarte, foarte, foarte pasionat în ceea ce face. Se vede că îi place să facă ceea ce face. Și în o altă ordine de idei, băi fraților, sâmbătă este oficial. Sâmbătă mă arunc din avion de la 4000 de metri. Mi-am făcut acum programarea, nebuniile, chestii. Iar sâmbătă va veni ziua cea mare în care mă voi arunca. Bă, acum sincer, nici nu știu dacă am emoții sau nu. Acum când stau și vorbesc despre asta, parcă un pic mă ia emoțiile, dar când nu mă gândesc la asta, nu știu, dar oricum știu că o să am emoții și o să mă cac pe mine când o să se deschide ușa avionului. Dar asta este, de-abia aștept, sunt foarte, foarte nerăbdător. Și în alte ordine de idei, mâine vine mama mea acasă după perioadă foarte lungă de timp și puteți să lăsați în comentarii ce vloguri vreți să fac cu mama mea, iar comentariul și ideea cu cele mai multe comentarii, bineînțeles, o vom face. Hai să nu mai stăm mult de vorbă și ne vedem când mergem la sala de box. Bun, frate, am plecat de acasă și până ajungem la Ruben vreau să vorbesc ceva cu voi. Știți foarte bine că eu citesc toate comentariile voastre. Îmi place să vorbesc cu voi, să dezbatem, să orice idee pe care aveți în comentarii. Am văzut un comentariu din vlogul anterior legat de baza cu calul și echitația din Ziman. Pentru cei care nu știți, puteți să vă uitați la vlogul anterior și să vedeți despre ce este vorba. Comentariul era ceva de genul că, nu mai țin minte exact cuvintele, dar o să pun aici pe ecran. Era ceva de genul că dacă omul are programul de la atâta la atâta, ce treabă avem noi, că nu știu ce, că nu știu cum. Bă, frate, nu asta e problema. Problema este că nu trebuia să vorbească așa. Putea să ne explicăm frumos, să ne zică: "Uite, bă, fraților, îmi pare rău, dar la 6 se închide, nu am timp, am treabă, trebuie să fac altceva." Și înțelegeam, nu asta este problema. Dar nu să fie atât de recalcitrant cu noi, să ne spună că ce, când faceți bă program, că nu știu ce, că nu știu cum. Asta având în vedere că pe pagina lor de Facebook au postat o poză în care scrie că este deschis de la 9 la 8, iar noi l-am sunat la 4 sau ceva de genul. Nu asta este problema. Problema este că nu trebuia să reacționez așa. Nu ne batem noi capul prea mult, ne continuăm ziulica, trecem peste toate, cu zâmbetul pe buze, nu lăsăm să ne împiedice starea noastră de bine. A ajuns, băi, fratele, n-am mai fost aici la sală de vreo 3 anișori, care să vă văd ce mai înseamnă pe aici. Am ajuns, fraților, el este Ruben, antrenorul de box, campion aici, o să, cu el o să ne bate astăzi, puteți să dați un follow pe Instagram la Boxing Club Ruben Stoia și mai am un site Ruben Box Promotion. Dacă sunteți mai interesați de box, de aici puteți să veniți, cei care sunteți din Arad, vă așteaptă cu drag. Și acum eu zic că eu am ceva tactică de box cu mine, numai stau cam prost cu rezistența, dacă sunt de aici până la ușă, vom uite ce am mâncat azi. Hai să vedem. Na bine, ești pregătit, ești pregătit, ești pregătit. Ne de da. Hai, dau și tu bandaje? Da. Ai fost la maestru Bana sau la mine? La tine a fost. La mine? Da. Am venit două luni pe aia, stai că fac o pauză. A rămas în pauză. Hop, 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 hop,
Hai și. Round 1. Runda 2. Runda asta o să încerc măcar un pung, măcar unul pe acolo, să-i ating față un pic. Bun, băi, fraților, am terminat, efectiv, nu mai pot, am fugit și eu pe aici prin ring câteva minute, băi, distrus, efectiv, nu mai am rezistență, nu mai am putere, nu mai am energie, nu mai pot, efectiv. Îi mulțumim lui Ruben încă o dată, nu uitați, puteți să dați follow pe Instagram și vedem ce o să mai facem astăzi. Bun, frățiorii și surorile mele, am plecat și de la Ruben, acum mergem la restaurant să mâncăm ceva, că de la câți pumni am luat, ni s-a făcut foame. Bă, sincer, chiar mi-a plăcut, chiar a fost fain să fac sport după o perioadă mai lungă de timp. Aș sfătui pe toată lumea, bă, faceți, fraților, sport de fiecare dată când aveți ocazia. Fugiți, orice, numai să fie un pic de sport acolo, pentru că, sincer, chiar ajută. Și la psihic, și la fizic. Bun, acum hai să mergem să mâncăm, ne întâlnim cu Pain și după aia vedem ce și cum. Hey, hey. Hei, nu m-am schimbat, am venit direct. Ce faci, dragul meu, prietenar Pain? Sunt happy. De ce ești happy? Am pus evacuările. Oho, cum se aude, cum se aude? Bine, nu te duc acum să vezi cum se aude evacuările, fiindcă nu vreau să fiu gherțoi, să zic. Hai să-ți văd, mă, evacuările, hai să le aud. Nu-mi chiar sunt curios să vedem cum se aud evacuările lui Mr. Pain. Andă-i în pizit. Altceva, bă, altceva. Pușcă, pușcă! Da, mă, da! Bravo! Chiar se aude fain! Te felicit! Mersi, mersi frumos, mersi! Eu l-am făcut cu mâna mea, tot! Te duc undeva, băiatul? Nu, mersi, am și eu! Lamborghini Urus, mă așteaptă! Urusul tău? Da! Te aude, ne aude! Da, bun! M-am doi zile de noaptea,
Da. Bun, fraților, am ajuns și noi acasă. Încheiem vlogul de astăzi aici. Vreau să vă mulțumesc din suflet pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo butonașul de like, să strângem cât mai multe like-uri. Bineînțeles, ne auzim în fiecare zi la ora 1. Mâine, acum am vorbit cu mama mea și nu știe ce să facă, nu știe dacă să vină în România sau nu, pentru că e frică că dacă vine în România, poate intrăm în carantină iară, filme nebunii și rămâne blocat aici. Așa că nu știe ce să facă, dar vedem mâine. Oricum mâine filmez daily vlog toată ziua, deci vedem dacă o fi sau nu fi. Dar până una alta, vă mulțumesc de vizionare, vă pup și vă iubesc. Ne auzim tomorrow at 1 o'clock. Bye, bye, bye.